în piața Bârlad sau către piața Bârlad. Iată ce frumos au făcut oamenii ăștia această intrare plină de culori și plină de flori, plină de crizanteme. Astăzi 1 noiembrie. Ia priviți câtă frumusețe. Bună ziua, doamna toamnă sau domnișoara. Ce mai faceți, doamnă? Aici este un aranjament deosebit de frumos, național, popular. Cred că bărlădean, nu mă pricep la portul popular. Odaia bunicii, un colț de amintiri unde timpul s-a oprit. Foarte frumos. Într-adevăr, odaia bunicii cu Ilicu, cu Țolicu, cu nucile, cu tot. Frumos.